Detașament drept, pe loc repaus. Onorată asistență, stimați invitați, are loc oficierea serviciului religios. Detașament drept pentru oficierea serviciului religios. Descoperiți! Pe loc repaus. Slavă Sfinte și cele de utință și de viață făcătoare și nedespărțite între ei, totdeauna acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Slavă ție, Dumnezeului nostru, slavă ție, Împăratul Ceresc, Învietorule, Duhul adevărului, care le pretutindere ești pe toate le hrănești, Visie bunătăților și dătătorul de viață, vină și înțelepăiește pentru noi și ne curățește fără de toată rugăciunea și mântuiește cu de sufletele noastre. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne pe noi. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne pe noi. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne pe noi. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Prea Sfântă Treime, miluiește-ne pe noi, Doamne, curățește păcatele noastre, stăpâne iartă fără de legile noastre, Sfinte, cercetează și vindecă neputințele noastre, pentru prea sfânt numele Tău. Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește, slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Tatăl nostru care ești în ceruri, sfințească-se numele Tău, vie împărăția Ta, facă-se voia Ta, precum în cer, așa și pe pământ. Pâinea noastră cea de toate zilele, dă-ne nouă astăzi și iartă nouă greșalele noastre, precum și noi iertăm greșiților noștri, și nu ne duce pe noi în ispită, ci ne izbăvește de cel viclean. Ca noi este împărăția și puterea și mărirea Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Cu înțelepciune de să ascultăm Sfânta Evanghelie, pace tuturor. Și Duhului Tău. Din Sfânta Evanghelie de la Sfântul Evanghelist Matei, citire. Mărie ție, Doamne, mărie ție. Ăla? Noi am parcat la spitalul militar.
Ca acum mai bine, a familia pentru rugăciunile nouă, și cu milostivire ei rezistați din cerere, așa și dacă înainte. Învrednicește-ne astfel în dreapta credință, în dragostea ta către tine și către aproapele, și toată faptele Dumnezeu. Slavă Dumnezeu, ne dă de pace, Dumnezeu pe toți, Dumnezeu, Doamne, toată lucrarea, dărurile toate și dumnezeu. De Doamne, pregătărilor noștri și Duhul înțelepciunii și al iubirii de oameni, care întărește popoarele și le înalță. Înnoiește inimile judecătorilor Duhul cel drept, care luminează și vasul adevărului. Precară în păstori să găsește poporului tău, Duhul legăzării de sine, pe care le-ai dat minunilor tăi ucenici și apostoli când i-ai trimis în lume la propovăduire. Insuflă ostașilor noștri bărbăția și vitejia cea sfântă a dragostei către Dumnezeu, către aproapele și către țară. Ia pe noi, pe toți, învrednicește-ne să sporim în faptele cele bune, care fac pe oameni după chipul și asemănarea Ta. Pomânește-i, Doamne, pe toți eroii, ostașii și luptătorii români din toate timpurile și din toate locurile, jertfiți pe câmpurile de luptă, în lagăre, în închisori, în teatrele de operații, pe aviatorii români căzuți la datorie și pe toți cei căzuți pentru apărarea patriei și a credinței strămoșești, pentru întregirea neamului, pentru libertatea și demnitatea noastră. Auzi-ne pe noi, Doamne, precum ai auzit cu milă rugăciunile părinților noștri, când chemau ei ajutorul și îndurările Tale asupra lor și asupra țării acesteia în care se preamărește numele Tău. Și ne învrednicește pe toți, ca totdeauna mulțumire să-ți aducem cele prea bune, să-ți grăim, să-ți cântăm Ție, celui fără de început al Tău, Părinte, și Preasfântului și Bunului, și de viață Făcătorului Tău Duh, Dumnezeului nostru slăvit într-o ființă. Slavă Ție, Hristoase, Dumnezeu nostru, Dumnezeu noastră, slavă Ție! Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește! Preacucernice Părinte, protopol, binecuvântat!